Alo. Bu. Selamat siang. Iya, selamat. Gorengan apa ada? Tempe, pisang goreng. Tahu ada? Harganya berapa satu bu? 1000. Yang ini pisang. Mau 3 tempe. Makan di sini, Mister. Duduk sini, sini. Iya ya, di sini. Dari mana, Miss? Mister. Mau bawa ke barat. Cum am ieșit din Ende, relieful a devenit foarte accidentat. Sunt niște văi foarte adânci, vârfuri înalte stânga-dreapta, cascade, păduri, râuri tulburi, junglă, deci e foarte diferit față de cum era drumul până acum. Parcă în partea cealaltă, înainte de Ende, era secetă, aici ai altă țară, junglă, verdeață multă. S-ar putea să mă prindă ploaia, că eu de aici tot o să urc înspre norii ăia. Sper să nu totuși, dar vedem. De câțiva kilometri vin pe drum care e ud, deci proaspăt plouat. Încă nu m-a prins ploaia, niște picuri am prins, dar nu cred că scap neplouat până ajung. Mai am 30 de kilometri, asta ar însemna cam o oră și merg exact în direcția norilor gri, adică acolo de unde vine lumea cu pelerină. Din punctul ăsta mai avem cam 5 km până în Moni, capătul drumului pe ziua de astăzi.
cred. Vedem în momentul în care ajungem dacă mai facem și altceva. Și practic din Ende noi am urcat până pe la 1100 de metri altitudine și abia acum de câțiva kilometri am început să coborâm. Și priveliștea de aici e super mișto pentru că se vede până în mare. Dacă de aici se văd valurile, înseamnă că sunt mari, pentru că în teorie pe drum am avea vreo 30 de kilometri buni până la mare din punctul ăsta sau din Moni, ceva de genul. Deci se coboară, dar e o distanță destul de mare. Eu văd de aici valurile, nu știu dacă voi le vedeți în ce filmează camera asta. Înseamnă că jos cam suflă vântul. Mă bucur oricum că am scăpat de ploaie, practic nu m-a plouat. Am venit încet, am dat trăgaz ploii să meargă înainte, nu m-am grăbit. Glumeam, dar oricum am avut mare noroc. A plouat chiar înainte să ajung eu, să încep să urc. Și se pare că pe măsură ce urcam, tot mai departe ploaia. Între timp a ieșit soarele, mai vin nori, iară soare, iară nori, tot așa. Ce amuzanțe sunii. Băiatul ăla o arătat gălea și o înclinat din cap. Nu știu dacă s-a văzut în imagini. Și mai era unul, când a văzut camera, o arătat degetele mari. Hei! Strig și eu ce strigă și ei. Moni e aici în vale, practic putem considera că am ajuns. Eu cred că scăzat undeva după curba aia de acolo, după căsuțele alea în spatele dealului. O să o găsesc imediat cazarea, nu e problema. Motivul pentru care am venit aici este să vedem lacurile de la Călimutu, care sunt acolo sus. Momentan sunt nori, dar vârful dealului sau muntelui nu e înghițit de ei. Deci după ce mă cazez, îmi încarc un pic telefonul, beau o cafea și mă gândesc dacă nu dăm o fugă până acolo. De aici, de la intersecție, că aici e intersecția cu drumul care urcă până sus la lacurile Călimutu, sau lacul Călimutu, că unul e Călimutu și celelalte două au alte denumiri. Drumul care urcă e imediat aici, o intersecție, ar trebui să urc la dreapta, 11 km până sus, la 1600 de metri altitudine aproximativ. Numai că e spre finalul zilei și parcă n-aș grăbi foarte tare lucrurile. Văd, odată ce ajung la cazare, decid atunci și dacă merg, veniți și voi cu mine. Dacă nu merg după masa asta, oricum planul pentru mâine ăsta e să vizităm lacurile și în prima parte a zilei și în a doua parte vedem, ori coborâm la plajă, ori ne întoarcem, vedem din mers. Am ajuns la cazare.
tipul de aici, proprietarul pensiunii, zicea că acum a ignorat sus, adică dacă se vede vârful nu înseamnă că toate lacurile se văd, așa că cred că o să merg mâine totuși, că nu m-aș forța prea tare nota să mă duc până acolo, ceață, după aia mâine oricum mă duc înainte de masă în speranța că nu o să fie ceață. Azi dimineață, ieri dimineață a fost vreme bună, deci sunt șanse mari să fie și mâine vreme bună. Foarte ok cazarea. E o cameră mică, exact cum scria pe Booking, small room, cameră mică, adică a intrat și patul, doar atâta, în capăt o chiuvetă și baia, dar foarte ok. Aici sunt mai multe camere, clădiri și camere terasate, drumul e undeva acolo jos, mi-am lăsat scooterul acolo. S-ar putea să stau un pic să-mi încarc telefonul, după care dăm o plimbare, este o cascadă aici foarte aproape. Mergem până acolo să o vedem, după aia ne plimbăm un pic pe aici prin Moni, la lacurile Călimutu, lacurile Vârful Călimutu. În fine, încă nu știu cum se numesc celelalte două lacuri, dar până mâine, până mergem acolo, o să știu exact și o să zic denumirea. Călimutu, ăla sigur e unul, și celelalte două. Șmecheria cu lacurile astea, cele 3 lacuri, motivul pentru care sunt obiectiv turistic cunoscut de aici din Flores, e că fiecare lac are altă culoare. Deci sunt 3 cratere vulcanice și în fiecare crater este câte un lac. Fiecare lac are altă culoare, altă nuanță de albastru sau mai închis, mai deschis. O să vedem mâine. Ce am aflat aici, stând jos până am făcut formalitățile de check-in, i-am auzit vorbind, vorbea o limbă total diferită, ceva ce n-am mai auzit până acum, foarte ciudat sună, și l-am întrebat pe proprietar ce limbă se vorbește aici și este vorba de limba Lio. În Ende este o limbă, aici la 30 de kilometri, 35-40 de kilometri distanță de Ende e limba Lio. Mai spre est în Maumere e altă limbă și mai spre est în Larantuca e altă limbă și posibil să fie și alte limbi între orașele astea sau în fine în funcție de voi. Fiecare limbă din asta are la rândul ei dialecte, deci e foarte complexă povestea. Aici în estul insulei Flores sunt mai multe, se vorbesc mai multe limbi decât în vest.
M-am urcat aici pe o scară un pic instabilă să vedem cum arată Moni. Da, în continuare e inorat sus, deci mai iese soarele din nori sau mai vin nori, mai pleacă, dar o lăsăm pe mâine. Mergem mâine la lacuri. La cascada asta care e aici în Moni se coboară chiar de la drum 100 de metri, ceva de genul ăsta, în drept cu o cafenea la care spune Rainbow, curcubeu. Pe o potecă betonată, dar foarte alunecoasă. Acum cred că a plouat mult în ultima perioadă. Destul de mare apa. Să vin mai încoace să se și audă ceva, că e zgomotul puternic. E destul de mare apa în râu și tulbure. Să vedem aici ce este. Bun, aici cărarea urcă pe malul opus. Credeam că mai este o cascadă acolo în spate. De la vaporii cascadei se formează un abur care urcă în copaci și se prelinge. Când stau aici sub copaci, aproape că plouă, picură apa condensată sau în fine apa care se depune pe frunze sau pe trunchiul copacilor, cât mai mult. Foarte multă apă, am mai văzut fotografii pe Google Maps și nu mi-am să fi văzut vreuna în care să fie așa multă apă în cascadă. Adică aici s-ar putea face baie în mod normal dacă nu ar fi plouat acum recent și ar fi fost limpede apa. A dat norocul peste mine, chiar aici la picioare. Cred că am găsit un lanț de aur. Arată ca aurul. O să-l spăl și o să văd mai târziu dacă e de aur sau nu. Dar cu tot cu noroi are un pic de greutate.
Foarte frumoasă cascada și chiar aici în sat, în stațiune, nici nu știu cum se spun, dar cred că e un fel de sat ăsta, Moni. Uite ce alunecă virgulă cărarea asta. Dănțișorul spălat. În continuare mi se pare că arată ca și cum ar fi aur, doar că aici unde se leagă la închizătoare, aici apare un pic ștearsă culoarea, sau cel puțin pe veriga asta. Oricum o să-l păstrez, ori îl duc la o bijuterie să întreb dacă e din aur sau nu. Dacă nu e din aur, poate reușesc să îl dau la schimb pe o porție de mâncare. Halo Bu. Halo. Apa kabar? Kabar baik. Cuci apa? Piring? Ya, cuci piring. Ah, bagus. Di kali. Ah, di got. Iya. Sampai jumpa, Bu. Iya, sampai jumpa. Da, mișto, doamna asta vindea ceva mai mult ca sigur de mâncare. Aici sus, chiar la intrare. Și acum spală vasele în apa aia ciocolatie. Eu mai zis că aici mai bine nu te uiți unde se gătește, unde se spală farfuriile. Da, să ai noroc să nu pățești nimic. Eu până acum am avut nicio indigestie, nicio problemă, dar probabil că există un risc dacă vasele se spală în canalul ăla. Am băut o cafea mediocră, aș spune. Trebuia să fie cafea cu ghimbir, dar nu s-a simțit gustul de ghimbir, ci că cafea tradițională, locală de aici, din Pelumutu. Dar mă îndoiesc să fi fost așa ceva. Și am venit la un varun să mănânc, după care mă retrag la cameră.